Bună! Am promis că revin cu câteva păreri, impresii pe alocuri despre workshop-ul pe care l-am ținut săptămâna aceasta, încă în curs, că e sâmbătă iaca, guvernați de Saturn, fără blocaje, fără obstacole. Workshop ținut, alături de alte 5 doamne, cu mine 6, căci încăperea ne permite mai multe suflete și cred că nici nu aș fi vrut așa la un gabarit prea mare pentru început de drum. A fost un workshop cel puțin interesant, pentru că 3 dintre noi ne cunoșteam, 2 nu. Deci cu 2, 5 nu mai este 6. 4 ne cunoșteam. Și celelalte 2 persoane au venit cu un vibe foarte interesant, pe alocuri cu câteva cunoștințe legate de astrologie, de Lucifer, de Lilith, uite că ce cu aceeași lideră, interesant. Despre luna neagră, despre influențe, nu știau că Lilith nu este o planetă, că este doar un punct pe harta astrologică, precum și Priap, pe care noi l-am adus în discuție ca fiind în opoziție cu Lilith, și dacă Lilith este ceva către care galopezi, tăgădăm din străfundurile tale, lucrurile alea negre pe care ai vrea să ți le satisfaci și să ți le îndeplinești și atunci când vizitează câte o casă, îți dă această posibilitate de manifestare sau nu. Priapul este punctul acela nevrotic al dezvoltării noastre. Este punctul acela de care fugim, galopând spre Lilith, fugim de Priap. Mă rog, Priap este un personaj mitologic cu un falus exacerbat. Știți că Zeus, mare iubitor de artă și frumos, ca să înțelege femei, și avea multe iubite. Și pe aceste multe iubite le și iubea și lăsa și urmași. Și cum Hera, soția de sine stătătoare, geloasă din calea afară, nu se răzbuna pe el. Că putea să se răzbune și pe el cu atâtea mătrăguni, dar se răzbuna pe amante. Să mă rog, pe progenituri. Și atunci l-a pedepsit pe acest Priap provenit dintr-un amant lâc al lui Zeus, sau Jupiter, mi-e place să-i spun Jupiter, dar spun Zeus că e mai arhicunoscut. Și l-a pedepsit pe acest Priap, făcându-l pe cât de dotat, pe atât de impotent. Da? Povestea e foarte interesantă. Dacă intrați pe internet și căutați pe Google Priap, veți vedea așa un omuleț mic cu un falus mare, înțelegându-se că degeaba ai cu ce dacă nu ai cum. Și atunci, bun, trecem de la această latură pur mitologică și ajungem la acest punct pe harta natală care spune că noi avem un handicap cu acest Priap, ceva ce ni s-a înăbușit, ceva ce nu am putut dezvolta, ceva de care acum fugim, pentru că acolo undeva există în subconștientul nostru nerezolvat, da, traumatologic, și cu cât credem că ne depărtăm de acel punct nevrotic, cu atât, vezi, Doamne, ne va fi mai bine. Când colo, și Priap vine pe după noi și după noi uneori ne și depășește. De aceea e bine să vedem, pentru cei care empatizează, care fuzionează cu această latură, ce se află vis-a-vis de Lilith, să-l aflăm pe Priapul nostru, să vedem care e șpilul cu acest handicap, să-l scoatem la Eva, lăsăm de vorbă cu el la o cafea, vedem, hai, care e treaba? Alchimizăm, fuzionăm, mergem mai departe sau din nou ne fugărim și e posibil să vă placă cu fugărea. Bun, nu ne-am plecat de la Lilith. Și cu această Lilith n-aș vrea totuși să fie doar un rezumat al întâlnirii mele, că am vorbit de Lilith, de partea asta cabalistică în care Lilith, știți deja, este prima consoartă a lui Adam, care nu a suportat subjugarea, a fugit în peșteră. Nu i-a plăcut nici cu singurătatea, că s-a mai luat și cu Lucifer și când a aflat că și Adam s-a luat cu Eva, a doua femeie, a zis, băiatule, adică tu de ce fericit? Și eu da, că era și ea gândit. Stai că ți-arăt eu. Și a venit și a încercat, nu că a încercat, a păcălit-o pe Eva într-un costum de șarpe, dar e o informație pe cât de nouă, pe atât de impactantă pentru mulți dintre voi care nu știți această latură a cunoașterii filozofice, da? Zoharului. Eu am intrat în posesă acestei informații, de aceea o să o lăsăm sub egida se spune că de. Nu m-a sunat încă Adam să-mi spună nici dacă au fost 2, nici Lili să-mi spună dacă ea a pus blana
șarpe și a păcălit-o pe Eva. Important e că lucrurile nu stau precum noi știm că au stat. Și că pe lucruri au suferit modificări. Și acest se spune că ne deschide nouă, ar trebui să ne deschidă dorința de a citi mai mult, de a cunoaște și alte variante. Nu de a blama ceea ce știm deja, ca și cutumă, ca și ideologie, ca și latura Bibliei ortodoxe cu care noi am crescut, în care noi ne-am încrezut și la care ne-am raportat într-un bine sau într-un răul pe care îl putem face cuiva. Da? Cam astea sunt laturile practice, da, și ale practicantului uzual. Ce e bine și ce rău, ca să știi acolo un controș. Și acest se spune că vine cu informații. De aici, la aceste informații, că trebuia să plecăm și de la geneza acestui personaj malefic, Lilith. Lilith apare pe hartă, ne spune nouă care sunt dorințele, nevoile noastre și cum le putem rezolva și scoate la iveală. Ceea ce n-am apucat să vorbim în partea noastră de workshop este care e faza cu latura noastră întunecată, știi? Cu umbra. Că, la modul teoretic, e foarte mișto. A venit Jung și ne-a zis că e cu persona și cu umbra și că negru fără alb nu se poate și a mai venit și Hermes Trismegistul de 3 ori mare și ne-a spus că nu e alb, nu e întuneric fără lumină, ce e sus e și jos, adică totul e dual. Și pe urmă vii iar la Cabala și spui că dualitatea e non-duală. Mă rog, e mult. Ce te faci cu această dualitate? Știi? Unde dualitatea merge mână în mână, unde îți accepti umbra ca scoțând la lumină partea solară, unde ea te lasă unde te ajută să te dezvolți și unde te năbușe. Aici e interesant cu partea asta de Lilith, că Lilith vine și spune vreau libertinaj, vreau să am un cuvânt de spus, nu mai vreau să fiu dominată, subjugată, știi? Și aici e puțin înțeles eronat, pentru că femeia de la Eva plecare este obișnuită să fie obedientă, ascultătoare, cu capul plecat și undeva în spatele bărbatului. Feminismul a spus până aici, că ia stai mă puțin, că nu e chiar așa. Dar pornit-o ca pe o vendetă și a încercat să depășească acest statut și să depășească și statutul bărbatului, încât mai nou parcă ea îl trage pe bărbat afară de păr, ca și părul lung acum, din peșteră și spune, vezi că eu fac focul, tu îl dai cu ojă mistreță pe care l-a vânat. Și atunci, când umbra e mai puternică decât persoana și când persoana dă în spate prea mult umbra, când femeia și-a înțeles și potența ei, capacitatea ei și de a vâna, și de a avea carieră, dar înțelege că a priori în vintrele ei zace omul cald, sensibil, emoțional, care își așteaptă în peșteră bărbatul cu brațele deschise, dar asta nu o face mai puțin importantă sau nu o face mai privită mai jos decât el, da? Doar pentru că stă cu brațele deschise și el vine cu brațele întinse, cu vânatul. Bun, ideea este că această Lilith trebuie să ne deschidă nouă mintea și să înțelegem că avem capacitatea de a fi într-un fel și de a imersa în noi și acest libertinaj, această posibilitate de a ne spune și părerea, de a înțelege că și dorințele noastre sunt importante, dar nu călcăm pe cadavre ca să ni le îndeplinim, că nu devenim fără scrupule și urlăm în gura mare că, hei, am și eu drepturi, nu doar obligații. Absolut, evident. Trebuie să înțelegem că atitudinea de Eva, înțelegătoare, relaxată, dulce, armonioasă, trebuie să o ajute pe să ajute latura Lilith să-și expună părerea, să-și satisfacă nevoile și să-și spună punctul de vedere. Eu consider, că am făcut așa, că e mult și eu consider că Lilith și cu Eva trebuie să facă echipă.
cea mai tare echipă pentru un singur Adam. Eu am mai spus-o și în alte mijloace, că un bărbat sau o femeie, dar acum, eu fiind femeie, vorbesc de bărbat, trebuie să vină cu plus valoare în viața unei femei, nu să o completeze, da? Și acum exemplul acesta o să fie cunoscut persoana care a intrat în contact cu mine. E ca un apartament pe care tu îl văruiești, îl împrospătezi, e curat, numai bine de închiriat, da? Nu e mobilat, atenție! Un bărbat când vine în viața ta, vine cu darurile sale, își vine cu canapeaua, cu veioza, cu televizorul, își trage cablu, da? Deci face și găuri pe acolo ca să-și tragă fel de lucruri. Vine cu plus valoare. Tu, la un moment dat, devii fericit, da? Pentru că casa funcționează, ca și inima ta. El a venit cu plus valoare și acolo s-au închegat lucrurile și există o stare de bine. Doar că la un moment dat e posibil ca acest chiriaș să plece la o chirie mai bună, mai ieftină sau își găsește pe cumpărat și pleacă. El atunci când pleacă își ia lucrurile lui, da? Și nu doar că și le ia pe ale lui, dar pe alocuri mai ia și un wireless care era al tău și s-ar putea să-i convină. Mai trage și o bucățică din ceva că s-ar putea să-i trebuiască un cuio. Deci tu din start iei în calcul atunci când vei avea un chiriaș că o bucățică din sufletul tău se va pierde. Inevitabil, indubitabil. Dar dacă iei în calcul un procent mic de suflet pierdut, e ok. Știi că după aceea, post-plecare, te repari. Dar dacă tu vii cu un apartament în care el mai întâi investește var, tapet, instalație electrică, atunci când le ia, ți-l lasă nu că la gri, ți-l lasă la stadiul de proiect, iar recuperarea va fi groaznică. Bun. Lilith, când vine sau când iese din tine și te apucă pe tine pandaliile, că că noi suntem importante, trebuie să fie domolită de această Eva, care îi spune capul pe care țabia nu-l taie, sau cuvântul pe care eu îl spun, părerea pe care eu o am, felul în care o voi face, felul în care Lilith vrea să spună, dar Eva respiră de 2 ori și așteaptă momentul oportun, stadiul emoțional în care se află bărbatul din fața ei, da? Ca să rezolve lucruri, să propună proiecte, să elucideze mistere, dar are nevoie de calmitatea Evei și a plombului lui Lilith. Despre asta este vorba cu aceste 2 forțe care se află în viața unei femei. Am trecut și prin Priap ca să înțelegeți că e posibil tocmai că Lilith să-și ia acest aplomb, să-și ia această putere și dintr-un Priap care o face totul sau nimic, da? Nu mai dă răgaz să aștepte și să-și dorească soluționarea. Parcă își dorește doar să iasă în evidență și să arate, vezi ce ca lumea și mișto sunt eu. Nu contează dacă și rezolvă ceva cu asta. Da, asta a fost despre Lilith. Sper că ați înțeles ceva. Întrebați-mă în privat dacă aveți de lămuriri. Este lună neagră. Eu aș spune că este o lună albastră, pentru că mie îmi place acest albastru și este vindecător și ne conectează la noi. Ne conectează la noi pentru găsirea unei stări de soluționare a prezentului cu privire către viitor. Asta este o gândire proactivă. Nu mă interesează doar să vindec un trecut și să nu știu ce să fac cu acel trecut vindecat într-un prezent incert și un viitor așa de rea. Da? E ca și cum am trăit cu niște traume, dintr-o dată mi le rezolv și acum și eu și acum. Da? Deci, pas cu pas, înțelegeți ce vreți să rezolvați, de ce și pentru mai binele cui. Că apartamentul acela are un chiriaș, da? E posibil să plece, să fii bine tu cu tine, da? Și respect și armonie cu ceilalți. Bine, o să revenim și cu alte filmulețe. A fost ok? Ați înțeles? Sunt aici pentru orice nelămurire. La mine, Lilith încă se imersează în Eva.